tati. Eu tăiem totul. Da, tati, îl tăiem. Să fii sănătos, la mulți ani. E ziua rugăminte, deci tăiem totul. Acum... Hai să tăiem totul, bă! O să mâncăm toți o ferie. Wow, ce tot frumos! Eu o să iau Dar asta. nu sunt decât 3 baloane. Pe tu ai unul? Vreau și eu unul, Daria. Eu nu sunt voi, că tu ești mai mare, mă. La mulți ani! Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Adi să trăiască, Adi să trăiască, la mulți ani. Și altă dată, și altă dată, o să o facem și mai lată. Și altă dată. Ai vist să merge? Oh, no! Fiul Daria pe năsuc. Hei, cred că m-am ars cu lumânare. Adi să tăiască! Adi să tăiască! E fratele meu! Așa? Te iubesc de mult! Toi bucă ăsta, chiar că nu ai mâncat. Foarte delicios! Îți place Adi și ție tortul? Normal că e deliciosă! Normal că e delicios. Am mai unul și eu. Ăsta-i făcut, bă! Îți iau tati și la an. Cine poate să mănânce tort fără mâini? Hai să vă văd. Am o idee. Ne ducem la grădina zoologică. Bă! M-am ajuns aici, la grădina zoologică, unde sunt și frații mei, mai mulți că... Adi! Să te ții bine! Bravo, puiu! Dă-i drumul, dă-i drumul! Hai, Vali, nu fi fricos ca găina! Găinușă! Cred că am văzut o văsă veinoasă, uite. Unde, Vali, că eu nu văd? Hei! Chiar este cu adevărat! Cred că este râioasă. Dă-te mai departe, Daria. Păzea că vine spre tine. Și are și puiul în spate. Băieți! A plecat după voi, broasca! Își cară puiul în spate, tati. Vezi? Boasca s-a mișcat! Boasca se mișcă, boasca a început să meargă. Oh, nu. Se duce. În spate. Își cară puiul în spate, Vali. Bă, nu am văzut că e puiul ei. Puiul ei. Eu sunt puii de broască veninoasă. Hei, bună! Să nu puneți mâna pe ea. E o buscă? Dar cred că nu are cum să treacă de gard. Nu are cum să treacă prin gard. Dar dacă putea să meargă sus apoi. Ia! A trecut, trece de gard. E deșteaptă! E foarte inteligentă. Numai că e inteligentă, mă, că toate broascele sunt. Mai ales chestia aia care vrea să... A venit o rață la ea. Ia să vedem ce se întâmplă. Lupta dintre rață și broasca veninoasă cu puiul ei. Pare că broasca va... Vin mai multe rațe, ia să vedem ce-i fac. Am mine tei. Înainte. Venit toți. Venit toți prietenii. Nu. Uite, împinge boasca. Eu știu să Ia, vorbesc limba. a plecat broasca. Nu, asta se prefac. Hai, du-te, hai, du-te în lac. Hai, hai. Rață în urma ei. O să vă să fie. Se preface. Hai, intră în râu. Hai. A scăpat, a intrat în apă. Se pare că boasca și puiul ei Cunoaște. a scăpat de... Foarte aici jos. Dar nu verzeadu, copii. Copiii se fac altceva.
A fost o zi grozavă, cred că o să mai vin de la Verișoradii. Data viitoare veți vedea videoclip cu Jason. Da, și Jason abonați-vă la noi. Și dați like-uri multe. Bine, like-uri multe. La episodul următor vreau să strângem peste 164 de like-uri, mă.